Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi pentru a vedea ce ne spune energia în zilele ce urmează și vă rog frumos să luați de aici informațiile care rezonează cu voi. Luați în considerare faptul că acesta este un potențial. Puterea este la voi. Vibrația voastră decide practic viitorul vostru, nu ceea ce spun eu aici. Vă mulțumesc pentru prezență, pentru vizionare și pentru că îmi sunteți alături, iar dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu munca mea, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Sunt bucuroasă că am terminat de postat zodiile în timp util, este foarte mult de muncă acolo și așa cum bine știți, timpul meu este destul de limitat, dar mă bucur că am putut face acest lucru. Săptămâna aceasta deschide noi cicluri de viață și a declanșat un potențial pe care dacă îl înțelegi, poți triumfa. Dacă nu îl înțelegi, viața continuă ca și până acum, exact așa cum o cunoști. În primul rând a retrogradat Saturn și găsiți toate detaliile în emisiunile pentru această lună. Mercur a intrat în Fecioară, ți aduce minte limpede, eficiență, faci lucrurile mai practic, se pot alinia gândurile mai ușor. Uranus retrogradează pe 6 și pe 7, adică pe perioada weekendului, avem eclipsa totală de lună. Ce este foarte important și nu am inclus în emisiunile pentru această lună, pentru că nu este un tranzit lunar, este următorul lucru. Pluto, care este acum un Vărsător, a ieșit din traiectoria celorlalte planete. În astrologie se numește out of bounds, adică nu se mai supune energiei colective. Pluto este planeta transformării și a regenerării. El guvernează Scorpionul, însă în acest moment se află în tranzit pentru încă 19 ani, mai mult sau mai puțin, în Vărsător. Vărsătorul este semnul umanității, semnul colectivului, maselor mari de oameni. În acest context, Pluto va rupe normele, barierele. Ce putem vedea sub această influență plutoniană, care va ține 10 ani, atât va fi Pluto out of bounds, este următorul lucru. Radicalism, transformare, tot felul de crize și de revelații ale noastre, ale tuturor, indiferent de ce zodie ești, pentru că nu contează ce zodie ești parte dintr-un întreg. Trebuie să privim lucrurile în ansamblu. Pluton în Vărsător spune puterea oamenilor. Începe o reorganizare la nivel de comunități. Putem vedea foarte multe lucruri care implică dictatură, o amploare puternică a patriotismului, foarte multe mișcări de stradă, foarte multă rebeliune, foarte mult rasism, foarte multă ură, inclusiv împotriva sistemelor mari, guvernamentale, sigur că da. Toată această perioadă ne va supune unor teste, unor tensiuni majore, depinde de caz, depinde de țara în care locuiești sau de nivelul de conștiință la care te afli, pentru că singura modalitate să ieșim din asta este prin. La nivel de umanitate, cu toții ne vom transforma. O regenerare puternică în următorii 10 ani, poate fi vorba despre tehnologie care ia amploare, poate fi vorba despre schimbarea financiară despre care v-am tot vorbit. Deja băncile pilotează, da? Au programe pilot de testare, tot ceea ce eu v-am spus de-a lungul timpului și perioada optimă pentru ca oamenii să înțeleagă aceste lucruri este până când, odată, Saturn iese din retrogradare la sfârșitul lui noiembrie și Uranus iese din retrogradare anul viitor în februarie. De-a lungul timpului am marcat în emisiune aceste perioade pentru ca voi să știți și să înțelegeți cât timp aveți la dispoziție. Eclipsa asta totală de lună marchează și ea o puternică încheiere în viața fiecăruia dintre noi. Fie că înțelegem, fie că nu ne așteptăm ca duminică, când se petrece eclipsa, să se întâmple ceva major în viața noastră. Nu. Efectele se vor vedea încet, încet în timp, prin situații, prin ce context trăiești tu acum. Pluto a mai fost rebel și lup singuratic, spre exemplu, în perioada celui de-al doilea război mondial, când am văzut ce val dictatorial a luat amploare atunci.
În consecință, informațiile acestea sunt transmise vouă pentru ca voi să știți și să înțelegeți când vedeți ceva care ar putea fi cauza. Deci ne așteptăm la o săptămână intensă, o săptămână în care totuși avem sprijin din partea lui Mercur în Fecioară, să fim raționali, să gândim realist, să dăm dovadă de perspicacitate, reziliență, consecvență, luciditate mentală atunci când se întâmplă niște lucruri. Dacă vrei să-ți schimbi viața, această lună septembrie este o lună de start pentru asta. Saturn în Pești ne spune nu pierde timpul. Nodurile lunare sunt în Pești și în Fecioară. În Fecioară avem eclipsă, în Pești avem eclipsă. Fecioara este semnul Virginei, este semnul Fecioarei, da? Este semnul care naște ceva nou, un potențial nou. Viitorul nu este bătut în cuie, nu este bătut în piatră, nu este definitiv. Ai puterea să influențezi și să îți schimbi viața. Să vedem mai departe ce pot stârni aceste tranzite sau aceste evenimente astrologice în viața ta. Oh, ce frumos! Un șarpe care își schimbă pielea. Poți începe să crești, să te depășești pe tine însuți sau însăți, să depășești situații conflictuale sau să-ți schimbi locul de muncă. Locul de muncă are legătură și cu casa a 6-a din astrologie și cu casa a 10-a din astrologie. Dacă vă îmbolnăvește locul de muncă, dacă în rutina voastră sunteți foarte stresați, asta vă poate împiedica, pentru că dacă ești stresat și te îmbolnăvești, urmează să te pensionezi pe caz de boală, adică nu vei mai putea lucra. Nu spun că asta se întâmplă, vă fac o schemă imaginară aici ca să înțelegeți cum funcționează casele astrologice, pentru care vă dau și detalii în emisiunile lunare. Trebuie să-ți trasezi obiective înalte, să gândești pe termen lung, să înveți să gândești pe termen lung, pentru că degeaba asculți horoscopul zilnic, asta nu te va ajuta. Horoscopul pe care voi îl auziți aici pe YouTube, n-are nicio treabă, nu face altceva decât să distragă atenția și o spun în cunoștință de cauză. Posibilitatea să te vindeci sau a venit timpul să începi să fii atent la sănătatea ta, la ce ai de făcut. De asemenea, se poate schimba o situație la locul de muncă, în ceea ce privește colectivul. Se poate schimba ceva sau poți vedea o mai mare interacțiune în zona animalelor de companie. Pot apărea schimbări în ceea ce privește autoritatea din instituția unde lucrezi, șeful, șefa. Pot apărea schimbări acolo, poți fi promovat, poți face o reconversie profesională. Se schimbă ceva în viața ta și asta poate dura. Fii atent la gânduri și la ce se întâmplă în jurul tău și manifestare. Ce începe acum, dacă ești conștient, îți va aduce bunăstare, liniște. Dacă nu ești conștient, se vor întâmpla lucrurile, vor trece pe lângă tine fără ca tu să poți interveni. Ai puterea să-ți schimbi viața. Uite, aici ne vorbește despre o tehnică de manifestare prin a ține un jurnal. Să-ți notezi gândurile pe foaie. Și am spus în emisiunile lunare, plan pe hârtie, notați-vă pe hârtie. Nu vă abateți de la plan. Dorința ta este în aria ta de manifestare. Se poate, ceva se poate, dar trebuie să te transformi. Trebuie să înțelegi mai multe, să citești mai multe. Vă arăt într-o zi câte cărți mi-am cumpărat în ultima perioadă. În fiecare zi citesc, în fiecare zi îmi mai pun în coș câte o carte. Nu este sponsorizat, nu mă sponsorizează nimeni, nu primesc bani de la nimeni, nu cer bani nimănui. Asta ca să fie clar așa pentru toată lumea. Aici, la mine pe canal, nu a fost nimic pe bani. Mi s-a activat din întâmplare opțiunea de alătură-te și am văzut acolo că am câțiva membri. Vă mulțumesc foarte mult. Voi încerca să vin și pentru voi cu informații suplimentare, să fac ceva special pentru membrii canalului.
am câteva idei în minte. Timp să am. 3 de monede, iată. Turnul. Faetonul. O schimbare majoră la locul de muncă pentru unii dintre voi. Cavalerul de monede. Și moartea. În zona relațiilor, este o perioadă în care s-ar putea să apară mici conflicte sau surprize, evenimente neașteptate, dar provocate de rutină, provocate de călătorii pe distanțe scurte, de mentalitate, de gânduri. Poate fi și familia extinsă implicată aici, cartierul, comunitatea, sau pot fi chestiuni legate de bani. În parteneriatele pe care le ai, în această perioadă, sub această influență puternică astrologică, pot apărea niște soluții sau îți poți scrie acum o rezoluție, un plan cum să faci să rezolvi ceea ce am enumerat aici. Chestiuni care implică tot felul de gânduri sau poate te-ai oprit din dezvoltare și vrei mai mult de la viață, să începi să citești, să începi să publici, să vorbești, să comunici, să-ți găsești o comunitate. Este necesar să aparții unui loc, să ai acest sentiment de apartenență foarte activ, pentru că așa vei trece prin această transformare profundă despre care am vorbit, cu Pluto out of bounds, adică cu Pluto lup singuratic. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o ambuscadă, cineva de la locul de muncă dintr-o dată să-ți facă avansuri, mai ales dacă ești singur, dar nu este neapărat să fii singur. Să fie acum o perioadă în care cineva îți tot propune să ieși în oraș sau îți tot spune ce bine arăți. Este cineva care a fost acolo permanent în viața ta. Acțiunile acestei persoane sunt vizibile. Vei simți, vei vedea aceste lucruri. Pentru alții dintre voi poate fi o perioadă în care să vă eliberați de un stres financiar. Apare o soluție, apare o situație salvatoare. Se declanșează ceva prin puterea ta de manifestare care îți poate schimba viața. Poți ajunge să fii mai stabil financiar sau în relația pe care o ai. Este o perioadă în care vi se recomandă să fiți atenți la drumurile scurte. În weekend, dacă aveți de mers undeva, paza bună trece primejdia rea. Fiți atenți, pregătiți-vă, fiți vigilenți, fiți conștienți, nu intrați în conflicte, nu șofați cu viteză, pentru că se pot declanșa situații pe care nu le puteți controla. Pluto este aici, moartea este aici ca și arcană și sunt situații pe care nu le putem controla. Mai poate fi aici un început, o situație care implică grădiniță, care implică școală primară sau dacă sunteți profesori. Mai ales pentru voi această săptămână este una care vă semnalează ceva. Dacă sunteți profesori, atenție că tehnologia artificială ia amploare și nu mă miră, ba mai mult decât atât, am un puternic sentiment că la un moment dat sistemul de învățământ va fi complet revoluționat. Atenție pe zona de sănătate, la partea de dantură, la sistemul nervos, la tot ceea ce are legătură cu pieptul, dacă simțiți că nu aveți aer în piept. La tensiunea arterială, dacă simțiți presiune în tâmple. Împărăteasa, uite, se naște ceva, suntem în luna Fecioarei. Se naște ceva, tot ce am iubit eu mai mult. Pentru unii dintre voi poate fi o promovare, pot fi niște bani pe care nu îi așteptați. Sau poate fi pur și simplu o senzație de siguranță, în sensul în care acum puteți să faceți o achiziție, acum puteți să vă vedeți un vis îndeplinit, acum puteți să beneficiați de niște lucruri. Pentru că se poate, indiferent ce treabă aveți voi, administrativă, care implică instituții ale statului. Pentru alții dintre voi poate fi o sarcină sau poate fi validarea, prețuirea din partea partenerului vostru. Poate fi o persoană pe care o cunoașteți acum. Poate fi cineva care pur și simplu vă adoră, vă respectă, pentru care sunteți totul.
Iar altora dintre voi simt să vă spun, ăsta este momentul în care să dați totul, să lăsați deoparte lucrurile superficiale și să vă concentrați pe ceea ce contează cu adevărat, pentru că de aici se dezlănțuie un viitor care va fi fixat. Se fixează viitorul prin această săptămână, prin această lună. Ce gândește acum, sigur că va fi vizibil în viitor. Gândul tău se va transforma, va fi concret. 8 de spade, o frică de viitor, dar este și o negare. Atenție la aceia dintre voi care sunteți într-o etapă de negare sau vă este foarte greu să ieșiți din zona de confort. Pe de altă parte, aici cineva dintr-o dată te vede. Este o revelație pe care o poți avea tu sau cineva din preajma ta. Ori tu ești foarte vizibil, ori tu vezi acum o soluție magnifică la ceva ce te-a stresat foarte mult. Poate fi o provocare pe zona oftalmologică, să aveți grijă în acest sens, sau să aveți grijă la mici accidente de muncă. Din nou, nu șofați, fiți atenți, sau dacă șofați, fiți atenți. Aici este o spaimă proprie, aici este anxietate foarte multă și această săptămână te trece prin foarte multe emoții, tocmai pentru că trebuie să te desprinzi de ceva. Nebunul. Trebuie să te desprinzi de ceva. Poate fi vorba și despre rezolvarea unui conflict cu cineva care în sfârșit admite, iese din etapa aceasta de negare. Sau mai poate fi vorba despre un lucru. Dacă cineva are o gândire fixă, o mentalitate rigidă și nu vrea să se schimbe, nu poți să ștergi cu buretele la nesfârșit ceea ce se întâmplă acolo și să cedezi mereu puterea, pentru că situația se va schimba cu sau fără voia ta. Dacă ai un partener toxic și ți este greu să ieși de acolo, la un moment dat se întâmplă ceva pentru ca tu să fii nevoit să ieși de acolo. Dacă nu decizi tu, decide cumva energia, sigur, în beneficiul tău. Este un câștig financiar de care puteți beneficia unii dintre voi, este o idee, este o soluție, este un plan de afaceri foarte bun pentru aceia dintre voi care vă gândiți la asta, iar pentru alții dintre voi este reconversie profesională sau o decizie importantă în ceea ce privește activitatea voastră profesională. Aici se pot achita niște datorii pentru că avem casa a 8-a care implică pensii alimentare, asigurări medicale, veniturile celorlalți, venituri pasive, bani, dar nu câștigați de voi în mod direct. Iar asta poate însemna un plan de eșalonare pentru achitarea creditelor sau să iau acum o hotărâre să achit în avans, sau pot fi chestiuni care se rezolvă cu taxe, cu impozite, sau ar fi bine să vă faceți un plan de rezervă în acest sens, să vă faceți niște economii, sau este vorba despre intimitate. Vă apropiați de cineva, lucrurile se pot discuta tocmai pentru ca intimitatea voastră și pe zona sexuală, dar și pe zona emoțională să fie mai stabilă. Pentru aceia dintre voi care ați avut pierderi de ființe umane, de oameni dragi din viața voastră, aici mesajul pentru voi este: nu putem schimba nimic și nu putem controla nimic pentru că există o forță mai presus de noi. Cu cât acceptăm mai mult și ne vindecăm mai mult, cu atât mai bine vă poate fi. Există viață și după tragediile acestea, însă trebuie să intri cel mai probabil într-un program de terapie sau să ieși din etapa de negare pentru a-ți înțelege durerea, pentru a-ți simți durerea, pentru a-ți trăi durerea, pentru a te putea vindeca. Uite, pentru aceia dintre voi care ați avut pierderi, nu sunteți voi vinovați. Nu ați fi putut face nimic mai mult. Exact asta spune cartea asta. Pe de altă parte, destinul este o puternică energie și un sens al predestinării aici cu eclipsa și lucrurile se pot schimba pentru voi acum, mai ales pentru aceia dintre voi care ați fost necăjiți și supuși unor traume. Cineva poate scăpa de o condamnare la propriu, poate aveți pe cineva în preajma voastră, sau este vorba despre a nu condamna, despre a nu judeca. Treci peste.
O situație incertă. Uite, gândurile voastre. S-ar putea să fie o săptămână destul de apăsătoare la nivel mental, dar gândește-te bine, treci peste. O săptămână în care se clarifică multe situații pentru foarte mulți dintre voi și pe zona financiară și la nivel amoros și femeia. Energie feminină, 29 vine cu 11, întuneric sau lumină. Ce alegi? Ce hrănești? Hrănești binele sau hrănești răul? Pentru alții dintre voi poate fi partenerul vostru de viață care a avut o pierdere și care de atunci a rămas blocat în acea senzație, simte că nu are aer, că nu poate merge mai departe. Iese soarele. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre iubire, despre tandrețe, gentilețe, despre emoții pure, despre a avea pe cineva alături. Și aici se poate face lumină și aici lucrurile se pot îndrepta. Nu astăzi când mă ascultați, dar încep lucrurile să se îndrepte, să se miște, pentru ca voi să fiți bine. Pentru alții dintre voi poate fi o cerere în căsătorie sau, așa cum am spus, cineva din preajma voastră să vă declare ce simte pentru voi. Și soarele, iese soarele. Am menționat soarele mai devreme. Succes. Este o perioadă importantă pentru tine, pentru mine, pentru noi toți ca umanitate, în care putem să ne schimbăm viața și destinul. Destinul nu ne este scris, este parțial scris, cumva, dar tot de tine, tot de mine, tot de noi. Lucrurile se pot schimba, poate fi nașterea unui copil sau pot fi chestiuni care implică copiii, nepoții, poate durerea ta este în legătură cu copiii, cu nepoții tăi, sau poate fi acum o perioadă în care să nu te mai învinovățești dacă ești părinte sau să nu-ți mai învinovățești părinții. Mai poate fi o perioadă în care să fii foarte magnetic, foarte atrăgător. Venus este încă în leu. Venus în leu este o energie vanitoasă, dar și magnetică și atrăgătoare. Este o energie magnetică care îți permite să atragi iubire. Este o energie care te ajută să concepi, fie un copil, fie să concepi ceva nou în viața ta, un nou plan de viață. Este și o energie care te poate ajuta să strălucești la nivel de piele, spre exemplu, să începi un tratament, să folosești colagen, să ai pielea mai elastică, dar este și o perioadă în care inima ta, sufletul tău se poate însănătoși, se poate vindeca. Faceți tot posibilul să aveți mintea clară, pentru că este o perioadă extrem de bună care va duce echilibru în viață, dar trebuie minte limpede, să fiți foarte eficienți. În următorii 10 ani, așa cum vă spuneam, energia feminină va fi cea care va rezolva lucrurile. Nu spun femeia, spun energia feminină, prin empatie, prin compasiune, prin a te pune și în locul celuilalt, prin a da o mână de ajutor, prin a acționa din suflet, ca de la suflet la suflet. Cu masculinul am văzut unde a ajuns lumea. Prea multe gânduri, uite, se limpezesc gândurile, scap de un stres sau folosește niște suplimente alimentare care te ajută să te eliberezi de stres. Visul tău poate deveni realitate, un vis frumos, o acțiune, un gând pe care l-ai, se poate întâmpla în curând. Bucură-te de lucrurile mici, în permanență să fii conștient. Pot fi, spre exemplu, zile extrem de bune în care să ai bani, să ai mâncare, să fii bine, tu cu tine. Un ciclu de 9 ani care se încheie pentru unii dintre voi. Ce mai este important este anul ăsta, este un an nou. Asta dacă ne luăm după calendarul actual, pentru că nu știm exact în ce an suntem. Cândva cineva a decis asta, o luăm și noi așa cum putem. O transformare formidabilă, uite, pe zona de relații, pe zona de parteneriate se vor lămuri multe lucruri, chiar dacă această concluzie poate însemna separarea de cineva cu care nu mai ai romantic nicio treabă, dar omul rămâne în viața ta ca și prieten foarte bun. Poate fi vorba despre vindecarea cuiva, poate fi vorba despre
o soluție optimă, o soluție rapidă sau cineva care scapă de sub o presiune. Ori de sub o presiune arterială, ori de sub o presiune a unui lucru foarte complex, foarte complicat. În relația de iubire trebuie hrănită, trebuie discutat acolo foarte mult pentru a putea ancora energia de echilibru, să fii atent de asemenea la oamenii din jurul tău pentru care ești o ancoră. Oamenii aceia trebuie să-și asume responsabilitatea, nu să se bazeze doar pe tine. Aici avem diavolul și să găsești o bucurie în tot ceea ce faci. Poate fi o perioadă cu plăcere, cu senzualitate pentru unii dintre voi sau poate fi o perioadă în care rezolvi niște lucruri importante care au legătură cu locul tău de muncă, cu autoritățile, cu profesia ta. Poate te pensionezi sau poate schimbi acum direcția. Atenție la adicții și la vicii. Trebuie să te îndepărtezi de un tipar toxic. Uite, noroc și calm. Foarte mult noroc. Iar inițialele sunt F, K și J. Ce chestie! J, F, K. Și Săgetătorul. Planul internațional, străinătatea. Următorii 10 ani să știți că vor fi de cumpănă. Și aici vorbesc despre latura economică, sfera economică a vieții, despre sfera geopolitică, unde vom vedea noi alianțe, unde ați văzut că a fost un summit în China, acum v-am spus că energia va fi mai puternică în Est, că de acolo se vor naște multe lucruri acum. Vorbim și despre medicină, despre spitalizare, despre o nouă formă de a face medicină cu roboți. Vorbim despre cyborgi, despre oameni roboți. Da, sunt multe lucruri. Pe de altă parte este un mare aeroport, o călătorie sau trebuie să te înalți, trebuie să devii tu pilot sau poate fi vorba despre perioada în care JFK a fost asasinat. Știți că se găsesc toate documentele acum declasificate de CIA pe internet. Și ceea ce se poate întâmpla în următorii 10 ani are legătură cu acest eveniment, spor la lectură și cu cine a fost în spatele asasinatului. De asemenea, poate fi vorba despre joi și vineri, Jupiter și Venus, excepțional de bun, ceva să fie în viața ta, un început formidabil. Atenție la relațiile pe care le aveți, pentru că foarte multe s-ar putea să fie bazate pe hormoni și feromoni și atunci poate nu este iubire de suflet acolo, să nu suferiți pentru ceva superficial. Mai poate fi vorba despre niște alergii, atenție la carbohidrați, la făină, la gluten pentru unii dintre voi și la tuse, pentru că veți vedea că iar reapare virusul acela buclucaș, se întâmplă lucruri. Grijă mare în ce credeți, pentru că totul este o iluzie. Nu spune nimeni că oamenii nu se îmbolnăvesc, dar nu se îmbolnăvesc de virus. Sunt alte chestii, bacterii, microbi și așa mai departe, făcuți prin laboratoare și mi-asum ce spun. Și ceva ce are legătură cu Japonia, ori cu cultura asiatică, ultimul samurai. Un samurai, ori cu organizare. Trebuie să fie atât de organizat precum sunt japonezii în cultura lor. Sau comunitatea, nevoia de a crea o comunitate, nevoia de a face parte dintr-o comunitate în care toată lumea este egală și asta va face Pluton acum ca lup singuratic, pentru că nu este nimeni mai presus sau mai prejos, da, suntem diferiți, avem acces toți la informație, egal suntem, dar poziționați social nu și nici ca nivel de conștiință, pentru că trebuie să investești în tine. Altfel devii victimă. Vă mulțumesc tuturor! Să ne auzim cu bine, să fiți bine oriunde ați fi în această lume. Pe data viitoare. Pa, pa!